Salutare și bine v-am găsit la canalul meu de YouTube. Astăzi o să încercăm cea mai ușoară metodă de a vă conecta cu Supercell ID-ul. Și tot ce trebuie să faci, trebuie să intrați aici, să intrați la Supercell ID. Și aici o să vă arate codul. Mai întâi trebuie să dai la Register Now, jos, și să scrii e-mail-ul. Acum este la e-mailul sorei mele, pentru că eu m-am conectat deja cu Supercell ID-ul. Așa. Bun. Dăm register și acum o să trebuia să scriem codul. Mă l-am scris pe foaie ca să-mi vină ușor. Și 1, 2, 6, 3, 5, 6. Și da, după cum vedeți, deja m-am conectat cu Supercell ID-ul și o să ne dea la inbox skin-ul gratis pe Burly. De fapt, dacă vrei asta poți să o faci, dar nu o să o fac deocamdată acum. Și aici scrie Skin Donation Wizard Burly. Și l-am luat. Trebuie să intrați la e-mail, la Gmail. Uite aici. Și o să mai întâi trebuie să scrieți e-mailul și după aceea o să vă arate codul. Așa am făcut eu și cea mai bună soluție. Pa!